Pavel, sunt din București și fac măști de aproximativ 3 ani. Cu piele am mai lucrat și când eram mai copil datorită tatălui meu, la care lucram în vacanța de vară să câștig un ban de buzunar. Pe urmă am ajuns la facultate, am făcut finanțe bănci. Mi-am dat seama că nu e cel mai potrivit loc pentru mine să lucrez într-un birou, să lucrez la o bancă, că nu mi se potrivește în mod special. După ceva timp am descoperit curentul steampunk. De fapt, tot tatăl meu mi-a trimis niște genți mai deosebite, cu multe accente, cu multe detalii, și odată cu gențile astea am descoperit și măștile. Întâmplător am cunoscut un băiat care făcea măști de ceva timp. Am văzut la el ce a făcut așa ca începător. Prima oară i-am cerut un tipar, să fac și eu una, să văd și eu cam care e treaba asta. I-am cerut tiparul, am făcut prima mască, am fost foarte încântat și mi-am dat seama că ar trebui să investesc mai mult timp în toată treaba asta. Cred că la primul tipar am stat vreo 2 luni de zile și au fost practic primii mei bani câștigați așa, cumva meritul meu, și a fost foarte, foarte satisfăcător. Și mi-am cam dat seama că asta am de făcut. Inițial am intrat în pielărie și am lucrat cu tatăl meu, da, din cauza nevoii de bani. Nu mi-am dorit în mod special să mă angajez și să am un job așa și cumva am amânat momentul în care trebuie să devii responsabil. Povestea produsului e mai mult până ajung să fac tiparul. Văd ce merge, văd cum se potrivesc lucrurile și dacă îmi place în ce direcție se duce produsul, continui, dacă nu, îl arunc și eu de la capăt. Lucrez cumva mai abstract, nu pot să zic că am o idee finală în cap și încerc să lucrez spre ea. În toată perioada asta am avut câteva momente mai dificile, nu m-am gândit niciodată să renunț, am avut doar momente în care nu am vândut și asta e, n-am avut bani, dar am supraviețuit, că n-am murit de foame, am avut unde să dorm și toate chestiile astea. Când ai o perioadă mai lungă în care nu vinzi, începi să te gândești că cumva ce faci nu are valoare și ești destul de inutil. Am trecut prin asta, dar cumva m-am consolat cu faptul că mă gândesc că nu marfa mea e proastă, ci promovarea. Nu pot nici să mă plâng, adică chiar a fost ok pentru un început într-un domeniu nou care nu prea mai face nimeni în România sau în lume în general. Am început să plutesc. De fiecare dată când trebuie să lucrez ceva nou, îmi place foarte mult faptul că ești provocat. Chit că e similar cu ceva ce au făcut alții, trebuie să te gândești tu cam care ar fi pașii. Ce trebuie să faci ca să ajungi, de exemplu, în situația mea, ce trebuie să fac ca să îmbin pielea cu alamă într-un mod frumos. Trebuie să te gândești cum să faci să-ți iasă bine, greșești piese, arunci o grămadă și pe urmă ajungi să lucrezi perfect, să știi exact dacă ce o să se întâmple orice ai face, știi toate variantele și eu apreciez genul ăsta de predictibilitate. Ca să te apuci de un domeniu artistic sau de un drum un pic deosebit de al altor oameni, în mare parte trebuie să poți să-ți asumi că nu o să câștigi nimic, primul poate, nici măcar primii 2 ani. Pentru fiecare om care face asta, cred că au fost circumstanțe. De obicei, pornește de la ceva.